Începem acum o poveste care are debutul în urmă cu mai bine de 120 de ani. Emil Racoviță, un tânăr foarte talentat, iubitor de biologie, tocmai își dăduse doctoratul la Sorbona. S-a angajat apoi la stațiunea de cercetări oceanografice de la Bagnols-sur-Mer și îl aștepta o carieră științifică în domeniul cercetării, fără îndoială prolifică, dar probabil care ar fi decurs într-un ritm mai mult sau mai puțin lent. Dar iată, în timp ce se afla acolo la Bagnols, Emil Racoviță a fost nevoit să se întoarcă în țară pentru a-și îndeplini serviciul militar. Pe vremea aceea, regele Carol I, care era și ofițer, nu îngăduia prea multe abateri de la lege și de la disciplina militară, așa că Racoviță n-a mai putut să își amâne această datorie și a venit și a fost înrolat într-un regiment unde viața, după cum spunea el, era deosebit de aspră și de grea. Deodată însă, surpriză, Emil Racoviță, tânărul biolog, primește o scrisoare de la un polonez pe nume Arctovski, care îi spune următoarele: Domnule Emil Racoviță, guvernul belgian pregătește o expediție științifică în Antarctica și caută specialiștii cei mai buni și au nevoie de un biolog. Dumneata ai recomandări atât de bune încât ar trebui să te gândești să vii să participi în această expediție. Or, pentru Racoviță, sigur că era o provocare deosebită, însă nu era foarte simplu să pleci din nou din armată. Noroc că contesa de Flandra, care era cumnata regelui Belgiei, a pus o vorbă bună pe lângă cumnat, iar acesta a pus o vorbă bună direct la regele Carol și astfel Emil Racoviță a primit o permisie pe termen nelimitat. Și așa a ajuns Racoviță în Belgia și apoi a devenit biologul misiunii Belgica. Vreau să spun un lucru. Ne aflam în vremea în care se cucereau ultimele pete albe ale planetei și era o competiție între diversele națiuni ca să-și înfigă steagul în acele locuri. Deci ne aflam într-o epocă de afirmare a orgoliilor naționale. Or, remarcabil este faptul că, deși guvernul belgian a inițiat această expediție, principalul motor a fost capitanul de Gerlache, deși sponsorii au provenit tot din Belgia, ei nu au vrut să monopolizeze cercetarea antarctică prilejuită de această expediție, ci dimpotrivă au avut o deschidere cu adevărat european. Mi se pare un lucru deosebit. Au chemat la bordul acestei nave pe faimosul navigator Roald Amundsen, cel care mai târziu avea să cucerească Polul Sud. L-au avut la bord pe Francis Cook, un american însărcinat cu misiunea de fotograf oficial și în același timp medic al expediției, dar l-au avut și pe Arctovski, geolog polonez, ajutat de colegul său Dobrovolski, care se ocupa de măsurătorile meteorologice. Iar pentru misiunea extrem de importantă, aceea de biolog, s-au fixat asupra românului Emil Racoviță. Este extraordinar pentru că înainte de a împlini vârsta de 30 de ani, Emil Racoviță a intrat deja în această elită a cercetătorilor angrenați în expediția Belgica. Belgica a avut un destin aparte, pentru că corabia Belgica, după ce a pornit de la Ushuaia și a luat în piept valurile uriașe din zona Capului Horn, apoi a avut un prim accident dramatic.
Matelotul norvegian Vinke a fost măturat de pe punte de un val și s-a înnecat imediat în apa aceea înghețată. Corabia a pătruns într-o strâmtoare de 170 de kilometri lungime, care a fost denumită după cutezătorul capitan al corăbiei Belgica, de Gerlache. Și în această zonă, Belgica a făcut mai multe opriri, 22 de stații în care Emil Danco, ofițer belgian, a făcut măsurători geofizice, în care Arctovski a luat probe geologice, în care secundul Lecoin a făcut cartografie, iar Emil Racoviță, bineînțeles, și-a făcut misiunea de biolog, începând să recolteze specii de faună și chiar de floră, foarte firava floră care există acolo. Dar el a descoperit o specie nouă de plantă, singura plantă cu flori, era Antarctica, după cum a descoperit și o specie de musculiță fără aripi, Belgica Antarctica. În sfârșit, după mai bine de o lună de la plecarea în această temerară expediție, un vânt puternic a început să bată către sud. Și capitanul de Gerlache a luat o hotărâre ce ar putea să pară puțin cam nesăbuită, riscantă, aceea de a se lăsa purta de vântul puternic cât mai departe pentru a atinge tărâmuri necunoscute. Echipajul a fost de acord și corabia Belgica a început o cursă ciocnindu-se de iceberguri, înfruntând valuri puternice, până când ea a fost blocată de iceberguri, de o barieră de iceberguri și n-a putut merge mai departe. Gerul a sleit marea, care a format o crustă care a fost ca o adevărată închisoare în jurul corăbiei Belgica și nu s-a mai putut mișca. În acel moment, practic, a venit iarna antarctică și echipajul și cercetătorii și-au dat seama că sunt captive acolo pentru o lungă perioadă de timp. Hrana aveau din fericire, mai ales pentru că Racoviță, cu pușca sa, dobora foci și chiar pinguini, îi studia, dar din laboratorul de disecție al lui Racoviță, ele ajungeau în bucătăria lui Michaud, care știa să facă preparate deosebit de gustoase, care au salvat echipajul de inaniție și de scorbut. Însă, în momentul în care au început urgiile iernii antarctice, cu vânturi de 150 de km pe oră, cu temperaturi de minus 30, minus 40 de grade, poate, din acel moment echipajul a fost pus la grea încercare. Și Racoviță descrie foarte plastic acele momente în care curajul lor a fost pus la grea încercare și spune el, doar sentimentul datoriei, doar faptul că se aflau acolo în interesul științei i-a ajutat să treacă cu bine. Oare chiar atât de bine? Nu, pentru că Emil Danco, puternicul ofițer belgian care făcea măsurătorile geofizice, a avut o boală ascunsă a inimii și n-a rezistat îndelungatei perioade de claustrare, frig, viscol și, din păcate, el a fost o a doua victimă a acestei expediții și a fost un moment foarte trist când echipajul a săpat o fereastră în banchiză și trupul lui a fost încredințat adâncului mării. După mai bine de un an a venit din nou vremea bună, ghețurile au început să se topească și cu mari emoții și cu mari eforturi au reușit vașnicii membri ai echipajului să-și degajeze corabia din închisoarea de gheață și să pornească spre nord,
ajungând după mai bine de un an la Punta Arenas. Și abia atunci lumea a aflat că Belgica nu a pierit, că, cu două excepții, membrii echipajului sunt sănătoși. Și din acel moment a început un alt capitol în viața lui Emil Racoviță, pentru că ei au fost întâmpinați cu multe onoruri, s-a făcut de îndată un album care a fost încredințat monarhiilor țărilor de jos, regina Olandei a primit un astfel de album, iar puțin mai târziu, dar în același an, ei au fost primiți de regele Leopold și au primit ordinul regelui Leopold al II-lea. A fost o cinste deosebită. Racoviță a ținut excelente conferințe ilustrate cu propriile lui imagini, făcuse diapozitive alb-negru stereoscopice, care au avut un mare succes. A ținut conferințe la Bruxelles. Apoi a devenit membru al Societății de Geografie din Anvers, membru al Societății de Geografie din Bruxelles, membru al Societății de Geologie a Franței. Deci deja la vârsta de numai 30 de ani, Racoviță era aureolat cu titluri științifice și cu această faimă. Or, trebuie să spunem că, datorită expediției Belgica, datorită colegilor belgieni, Racoviță a pornit cu dreptul în faimoasa lui carieră științifică. Asta a fost extraordinar, fiindcă l-a propulsat cu mult înainte, l-a sărit cu această ocazie mai multe etape în ce ar fi fost o afirmare științifică tradițională, clasică. Deci cu aceste medalii, cu aceste titluri, Racoviță a fost din nou angajat la stațiunea Bagnols-sur-Mer de pe malul Mediteranei, în nordul Franței, și Racoviță acolo a avut 2 decenii foarte fericite, de multe împliniri. Când eram pe nava Plancius, cu care am mers pe urmele corăbiei Belgica în Antarctica, în urmă cu câțiva ani, m-au întrebat mai mulți dintre cei care erau oarecum fani ai legendare expediției Belgica. De ce Racoviță nu a rămas în istorie ca un mare pionier al cercetării antarcticii, așa cum au fost de pildă Amundsen sau Arctovski sau Cook, care au publicat multe cărți și apoi au continuat să facă expediții dincolo de cercul polar de nord, de sud. Și atunci le-am spus, Racoviță, după ce a cercetat și a valorificat și a publicat lucrări despre mediul de viață extrem din Antarctica, s-a dedicat unui alt mediu de viață special, și anume mediul de viață marin, și, consecvent explorator curajos, el a îmbrăcat echipamentul de scufundare, a fost inițiat în scufundare cu scafandru greu de marele scufundător scafandru lui Boutin, care se știe a făcut primele fotografii subacvatice din lume, și în acest fel Racoviță a avut ocazia să vadă in situ viețuitoarele marine, așa cum trăiesc ele acolo și nu numai în condiții artificiale de laborator. Bun, apoi însă Racoviță, în dorința sa de a dovedi prin metode inedite valabilitatea teoriei evoluționiste, s-a gândit că viețuitoarele peșterilor pot furniza exemple foarte bune de organisme care se modifică sub acțiunea factorilor de mediu într-un cadru particular. Lipsite, de exemplu, de lumină, ele își pierd ochii și pigmentarea. Și așa Racoviță a ajuns la concluzia că merită să studieze viețuitoarele adâncului și a început să umble prin peșteri. În 1904 deja el a descoperit într-o peșteră foarte frumoasă, celebră, Cueva del Drac din Spania,
a descoperit un crustaceu alb depigmentat, care practic i-a dat ideea de a demara un studiu sistematic și în 1907 Racoviță a publicat Essai sur les problèmes de biospéologie, care este actul de naștere al unei noi științe, biospeologia. Și îl găsiți pe Racoviță în enciclopediile lumii, poate nu neapărat ca pionier al cercetărilor antarctice, dar cu siguranță ca omul care a creat această nouă disciplină, biospeologia, știința viețuitoarelor din peșteri. În adolescență m-au pasionat peșterile, misterul lor, frumusețea lor și de ce nu, că la vârsta tinereții cauți adrenalină, pericolul pe care îl presupune explorarea unor peșteri. Și așa m-am apropiat de acest domeniu și odată cu asta m-am familiarizat cu chipul luminos al lui Emil Racoviță. Am citit cărți de speologie și am devenit, aș putea spune, un fan al lui Emil Racoviță. Dar n-am îndrăznit vreodată să visez că voi ajunge să călătoresc pe urmele corăbiei Belgica. Această ocazie mi s-a evit în urmă cu câțiva ani, când s-a făcut documentarul Exploratorul și în felul acesta am ajuns nu numai în strâmtoarea de Gherlaș, dar am ajuns apoi și la Banyuls, unde Racoviță a făcut cercetările sale de oceanografie și, desigur, prin peșterile Bihorului. Acum trebuie să spunem că după debutul spectaculos, dramatic, meritos al lui Racoviță ca explorator al Antarcticii, alături de colegii săi belgieni și de alte națiuni care au fost pe corabia Belgica, mai târziu Racoviță a lucrat ca oceanograf, după cum am spus, însă el mai târziu s-a dedicat studiului viețuitoarelor din adâncul pământului, studiul viețuitoarelor din peșteri. Și el dorea să facă un institut de speologie și se gândea că îl va face în Franța, unde el deja prinsese adânci rădăcini. Numai că, după primul război mondial, Transilvania s-a unit cu România și atunci mai mari vremii, politicieni și cărturari mai ales, și printre ei Sextil Pușcariu și marele bacteriolog Victor Babeș, i-au scris lui Racoviță să vină, să pună și el umărul la edificiul științific și cultural al acestei noi Românii întregite și i-au mai promis că Institutul de Speologie pe care el visa să-l facă în Franța, îl vor face ei la Cluj. Așa că Racoviță s-a mutat la Cluj și în 1920 promisiunea făcută a fost îndeplinită și s-a constituit Institutul de Speologie, care acum îi poartă numele. Și suntem în momentul de față, după 100 de ani de la înființarea acestui institut și practic 100 de ani de la debutul speologiei românești moderne. Eu am fost cu totul și cu totul fericit când, după mulți ani de speranțe și de vise, m-am trezit cercetător la Institutul de Speologie Racoviță, unde am încercat cu modestele mele puteri să dau și eu acolo, să-mi aduc aportul la cunoașterea peșterilor și la descoperiri care unele au fost destul de interesante, chiar și din punct de vedere biospeologic. Dar nu speram că voi ajunge să merg pe urmele maestrului Emil Racoviță în toate aceste locuri pe care le-am menționat mai devreme. Filmul Exploratorul prezintă toată odiseea acestui om remarcabil din toate punctele de vedere, care a fost Racoviță, și ca urmare, ca o consecință a acestui film, unde am participat
împreună cu prietenul meu, Helmut Ignat. Un rezultat este și această carte, care iese în clipa de față de sub tipar la editura Humanitas. De altfel, Grigore Antipa a fost unul dintre cei mai buni prieteni ai lui Emil Racoviță. Printre iceberguri și foci avem și pește, pentru că asta a fost Racoviță, a fost omul întinderilor polare, antarctice, dar și omul adâncurilor subpământene. Așa, și aici vorbim despre expediție, zigzag pe urmele corăbiei Belgica. Ăsta e Sfinxul de pe insula Cobălcescu. Numele acesta a fost dat de Racoviță în cinstea mentorului său în domeniul științelor naturii și avem acolo și noi un punct în nemărginirea Antarcticii, o mică icoană geografică românească, insula Cobălcescu, pe care am avut șansa să mergem. Așa. Și aici, iată, imagini vechi cu Racoviță, croitor, care își coase niște găuri veșminte, Racoviță la masă, uite, avea o claie de păr cum am eu acum, așa, și aici, ia uite, e la frizer. Frizerul lui era, iată, marele Roald Amundsen, da? Erau prieteni, ei au avut după aia o corespondență îndelungată. Au ținut legătura unul cu altul și Amundsen l-ar fi vrut pe Racoviță și în alte expediții polare, numai că Racoviță știa că el are o altă misiune. Da? Da. Sunt, da, tot felul. Uite, aici este în Antarctica, iată pinguinii, iar eu în bluză cu mânecă scurtă, cum sunt și acum aici. Pentru că clima, iată, se schimbă și acolo. Și în miezul zilei aveam temperaturi plăcute. Nu era nevoie de fioroasa mea pufoaică roșie. Dacă vrei, ți-o arăt, să vezi cum arată pufoaica mea de Antarctica. Aici, pinguinii foarte prietenoși. Asta este șansa turismului antarctic. Pentru că viețuitoarele sunt foarte tolerante și te poți apropia de ele. Că dacă ele ar fugi și s-ar simți stresate și persecutate, probabil că oamenii de știință nu ar îngădui să se facă turism. Unii se gândesc că e păgubitor turismul. În realitate, chiar dacă s-a ajuns și la 40.000 de turiști pe an, imensitatea albă înghite 40.000 de turiști fără să-i simtă. Și, în schimb, eu cred că atunci când va expira tratatul antarctic, care e în vigoare în momentul de față și care interzice orice fel de exploatări economice și aplicații militare, și atunci s-ar putea ca națiunile hrăpărețe să încerce să acapareze și Antarctica, ultimul tărâm neîntinat al planetei, ca să exploateze minereuri și petrol și să distrugă și acolo, bineînțeles, mediul și biodiversitatea. Da? Atunci avocații antarcticii vor fi oamenii de știință și acești turiști, pentru că nu prea ai cum să iubești un loc pe care nu-l cunoști. Dar așa, acești turiști se vor duce și așa, și să sperăm că foca asta fericită va fi și atunci tot fericită și va continua să dăinuie acolo în această lume extraordinară care este Antarctica. Da? Uite ce oglindire perfectă aici, deci suntem într-un golf și am primit caiace ca să putem fiecare să ne strecurăm pe acolo și să ne bucurăm de farmecul Antarctic. Da? Iar aici un iceberg și echipajul nostru evadat cam fără aprobare de pe nava Plancius cu o barcă Zodiac ca să ne apropiem de iceberguri și tot printr-o astfel de evadare am reușit să ajungem pe insula Cobălcescu. Da. Corabia Belgica, care a înfruntat furtuni, care a înfruntat iceberguri și a scăpat din încleștarea gheții, a avut un destin aparte. Ea a fost rechiziționată în timpul celui de-al doilea război mondial,
și a devenit la un moment dat depozit de muniții. A fost dinamitată și în momentul de față ea odihnește pe fundul unui fiord norvegian. A existat o intenție a unor inimoși iubitori ai acestei expediții Belgica, care continuă să fie un mit pentru toți exploratorii, de a recupera epava și de a face din ea un muzeu Belgica. Dacă vor reuși sau nu am cum să știu. Cred că nici nu va fi ușor, pentru că timpul a fost necruțător cu cochilia de lemn a corăbiei Belgica. În schimb, am avut ocazia ca în Ushuaia, Ushuaia, argentinienii îi spun fin del mundo, capătul lumii, în Ushuaia există un muzeu care s-a făcut în vechea închisoare din acea localitate, pentru că acolo deținuții erau foarte bine ținuți în mână, era imposibil să evadeze de acolo, în acele locuri îndepărtate și sălbatice. Era un fel de Alcatraz al emisferei sudice. Și am vizitat închisoarea aceea, fără lanțuri la picioare, bineînțeles, și am constatat că 2 celule din închisoare au fost rezervate corăbiei Belgica, unde am găsit tot felul de relicve legate de Belgica și fotografii. Belgica, așa cum vă spuneam, continuă să fie un mit printre cercetători, printre oameni de știință, printre exploratori. Astăzi e ușor să ajungem în Antarctica cu o navă modernă, cum a fost cea pe care am călătorit noi, de 10 ori mai mare decât Belgica, cu motoare puternice, cu navigație dirijată prin satelit, cu tot confortul posibil, dar sigur că lipsea acel fior pe care l-au încercat exploratorii care erau pe corabia Belgica cu mai bine de 120 de ani în urmă.